și Giulio în cameră, lumina yellow. Beat-ul merge lent, dar vibe-ul e slow-mo. Nu ne grăbim deloc, fiecare pas e calculat. 100 de abonați, dar fiecare e adevărat. Stăm nopți întregi, cu căști pe urechi. Visăm la zile mari, dar încă suntem fresh. Nu avem lanțuri scumpe sau haine de firmă, dar avem un scop și o energie calmă. Giulio dă play la beat, eu intru pe vers. Tot ce zicem vine direct din univers. Nu-i despre bani, nici despre faimă fake. E despre cum crești când nimeni nu te vede. Am început de jos, fără studio mare, microfon ieftin, dar idei prea tare. Sute de oameni dau subscribe și rămân. Și pentru noi asta înseamnă mai mult decât un drum. Alex pe flow, liniștit, dar precis. Nu vorbesc mult, dar spun tot ce-am de zis. Fiecare bară e o bucățică din mine. Fiecare noapte mă duce mai bine. Giulio știe deja când urmează drop-ul. Simțim muzica, nu doar dăm play la laptop. Nu copim stiluri, ne facem al nostru. Chiar dacă drumul e lung și uneori costă 100 de abonați, dar pare mai mult. Pentru că fiecare ne ascultă cu sufletul nu mut. Nu suntem virali, dar suntem reali. Și asta contează mai mult decât banii legali. Nu ne schimbăm pentru hype sau trend. Rămânem la fel până la the end. Alex și Giulio, nume simple, dar grele. Când punem pe beat, se simt toate cele. Dacă azi e mic, mâine poate crește. Tot ce facem acum în timp se lipește. 100 devine 1000, apoi și mai sus. Dar niciodată nu uităm de unde am ajuns. Stăm chill pe vai, fără stres inutil. Viața e grea, dar o facem subtil. Alex și Giulio, poveste în mers. Totul a început cu un simplu vers.